Și bine vă regăsesc la un nou episod. În acest episod o să ne jucăm și noi la ăsta, pentru că mai avem foarte puțin și la Dark Pill și mai avem puțin la emotul de gol de banană. Înainte să trecem la acest episod, nu uitați să dați un like, să vă abonați la acest canal și să vedem câte like-uri se pot strânge în 5 secunde. 5, 4, 3, 2, 1 like și abonare. În prima fază să ne schimbăm skin-ul. Nu o să punem de la legendarii niciun caz. Punem de la rare niciun caz. Să punem de la epice. Dar de fapt hai să dăm la all. Și ne alegem un skin de aici. Cred că o să joc cu asta. Ok. Hai să ne uităm pe regiunea mea preferată. Stai puțin. Ok. Hai să ne uităm noi pe ce ping. Ce ping să te... De un match. Hai, bro. Oale, și frică pentru că nu mai mergem decât 104 G-uri. Sper, Doamne, ajută din tot sufletul meu să merg și eu până în finală. Uite, decât nu e cu... Oh, no! Nu mi-am mărit astea! Văle! Dar măcar e bine că am noturile. Nu o să măresc, așa că nu o să mai încerc să trec pe doar la asta. Uite, e unul care are golden banana. Poate în acest episod, nu știu tot să dureze episod, dar vreau să vă uitați. Și haideți să mai creștem și noi canalul cu un abonat, pentru că am văzut că nici aprecieri nu mai avem. Nici la short-ul care am avut 36,02 like-uri. Haideți mai mult, vă rog, din tot sufletul. Știu că așa era și la început primul YouTuber. Adică, e un YouTuber normal, dar după mult timp a devenit YouTuberul vostru preferat. Așa că așa aș vrea și cu acest canal, adică canalul meu de YouTube, să fie la fel ca YouTuberul vostru preferat. Dăm aici tauntul. Mult noroc că ne-a ridicat. Ne punem aici. Ok. Mai mergem bine. Gata. Acum mergem în finală. Ok, dacă mergem până în finală, avem joburile asigurate, adică nu o să pierdem nimic. Hai că vreau să iau și o golden banana, o să mă chinui să încerc să ajung până în finală. Nu o să mai vorbesc nici chiar așa de mult, adică câteva secunde în finală, când o să vină pe greu și trebuie să mă chinui, nu o să mai vorbesc așa mult, să vorbesc și eu. Deci cu cuvânt, două după mă opresc. Ok, și aici vedeți, n-am mai de nimic. Ok. Eu, dacă nu știți, sunt un jucător de pe telefon. Eu sunt jucător de pe telefon și voi vă întrebați de ce joc așa bine, am antrenament foarte mult. Joc Stumble Guys de foarte luni, de foarte multe luni. Am o grămadă de luni de acest joc. Am aproximativ aproape 5 luni de când mă joc eu Stumble Guys. Ca să vă dați seama, 5 luni, 4 luni jumate, fără câteva zile, n-am 5 luni pe acest joc, nu vine să cred. De-aia sunt așa luni pe acest joc. Mă antrenez foarte mult, fac cam stăm party-uri cu prieteni, mă antrenez. Ok, o dată, 2, 3 ori, ok, venise peretele ăla greu în care trebuie să te concentrezi. Și acum mergem în finală. Finală! Nu cred că o să mai vorbim așa de mult, pentru că
Oricum, acum putem să facem și refight, că nu o să ne ia gemurile, dar nu o să le fac, o să sunteți în următorul, adică următorul meci ca să le dăm, vreau să măresc astea, să le fac mari, în afară de bossa de motor. Ok. Ce bodybuilder mi-a dat gummy bara aia. O, vezi că avem pe cineva? De la arunc. Cine are? Mă, tu glumești? Extraterestru ăla. Ce body block. Da, așa n-am mai dat de mult body block. Da, ne-am mai dat de foarte mult timp. Nu! Doamne, am dat în greșeală double jump și era să mă duc în laser. Acum încercăm cu trump. Oh, a venit prietele de pe bloc de șengles. Nu! E fire. Bine! Nu! Treci! Doamne, am făcut fire, nu cred! Ce bine! Deci nu cred, Doamne, cât m-am concentrat pentru un amărât de refire. Hai să facem mai schema. Hai să ne ducem aici. Aici facem așa, de aici. Bă, da, cât mai rezistă jucătorul ăsta? Paolo, Paolo, nu! Nu, dar de ce tocmai eu? În fine, oricum deja nu ne-a luat gemurile, o să vă și demonstrez, pentru că avem tot 104 gemuri, pentru că am ajuns în finală. Uitați, tot 104 gemuri avem. Haide, bro, cu reclama ta. Doamne, cât urăsc eu jocul ăsta când îți dă reclame, bro. Acum hai să facem șmecherie foarte șmecheroasă. Frumos. Așa, dăm aici. Și acum câștigăm. Ați văzut ce refire am făcut acolo? Cel mai bun refire pe care l-am putut să-l fac eu vreodată. Bine, am mai făcut și refire, doar că ăla cred că n-avea emote. Sau? Cred că n-avea emote, sau? Nu știu, dar n-a venit să-mi dea un meme, pentru că unii gen când picai, te aștepta acolo unde făceai refire, pe partea stângă sau pe partea dreaptă, te aștepta sub oră să dea pun ore alunecare. Depinde. Dacă aveai tu alunecare era bine, pentru că dădeai alunecarea și nu... Mamă, am lag. Oh, nu. Nu, bro, te rog eu din tot sufletul meu. Mi-am asertăurat caracterul fără să vreau. Mamă, bro, am lag efectiv, deci așa e altceva cu astea mărite. O să mă joc și mai bine cu, parcă sunt alt om. Mamă, ce lag am avut! Oh, no! Nu! Uite, bro, am picat ultimul. Păi și de ce fac cu Stumble Tokens? N-am nevoie de Stumble Tokens. Stumble care rezolvați bug-urile pentru că eu trecusem pe sub perete. Voi ați văzut acolo? Nu o să mai joc, o să revin cu un alt episod în care
cred că o să bag o ofertă sau, nu știu, ca să avem și noi gemuri mai multe sau strâng eu până atunci. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe, iar noi ne revedem în alt episod de Stumble Guys sau de Farming Simulator 20. Like și abonare și comentariu.